Seria Timpul ca aliat, capitolul Stabilitatea interioară profundă, episodul 4, Pacea cu trecutul. Există un moment în viață în care nu mai vrei să înțelegi trecutul. Vrei să te liniștești cu el. Ai analizat suficient, ai întors pe toate părțile, ai identificat tipare, ai numit răni și totuși încă doare. Pentru că înțelegerea nu este tot una cu pacea. Poți să înțelegi de ce s-a întâmplat ceva și totuși să rămâi în conflict cu acel capitol. Pacea nu vine când ai explicații perfecte. Vine când încetezi să mai lupți cu ce a fost. Există două moduri de a trăi trecutul. Ca pe o greșeală care te definește sau ca pe un capitol care te-a format. Atât timp cât îl trăiești ca pe o nedreptate continuă, vei rămâne într-o reacție. Atât timp cât îl trăiești ca pe o vină permanentă, vei rămâne în pedeapsă. Dar pacea apare când spui, a fost, a durut, m-a schimbat și totuși nu mai lupt cu el. Pacea cu trecutul nu înseamnă aprobare, nu înseamnă negare, nu înseamnă minimalizare. Înseamnă integrare. Integrarea este momentul în care nu mai reacționezi la amintiri cu aceeași intensitate, în care nu mai simți nevoia să demonstrezi că ai fost rănit, în care nu mai simți nevoia să explici tuturor povestea ta, în care nu mai trăiești ca și cum ar trebui să compensezi ceva. Maturitatea este capacitatea de a spune, nu pot schimba ce a fost, dar pot schimba felul în care îl țin în mine. Pentru că trecutul nu mai este periculos. Doar memoria lui este activată. Și uneori nu trecutul ne rănește, ci rezistența față de el. Pacea înseamnă să nu te mai identifici exclusiv cu ce ți s-a întâmplat, să nu mai porți etichete vechi, să nu mai trăiești din replici pregătite, să nu mai reacționezi la prezent prin filtrul vechilor răni. Pacea cu trecutul este liniștea de a nu mai avea nimic de demonstrat. Nici că ai suferit, nici că ai dreptate, nici că ai fost victimă. Doar trăiești cu experiența ta integrată, fără luptă, fără apărare permanentă, fără justificare. Și poate că acesta este unul dintre cele mai subtile semne de maturitate. Când povestea ta nu te mai agită, când o poți spune fără să te prăbușești, când o poți lăsa fără să o negi, când nu mai este o rană deschisă, ci o cicatrice înțeleaptă. Pacea nu șterge trecutul, îl așează. Și în acel moment nu mai trăiești din reacție, trăiești din alegeri.